Salut și bine v-am găsit la un episod, suntem aici pe Cronos România, facem troll. Suntem aici cu invitatul special pe nume Edinițu. Așa, uitați motocicleta mea aici, perfect. Și haideți să facem troll. Da. Uite, nu vezi? Stai, scria Honda pe armă. Haideți la troll. Uite-l pe ăla. Uite-l pe ăla. Aici e secție de poliție. Și o să intrăm. Dacă e vreun polițist. Eu unde sunt polițist. Îi dăm la bătaie, da? Hai să schimbăm de așa să-i dau aici. Nu-i dau. Nu-i dau. Nițu! Vezi că îmi spargi cauciucele. Să nu! Fii atent. Că te lași pe tine. Nu, că eu nu vreau să spun. Nu e polițist? Haide Am în să... secție. Secție, nu? Nu e deschis. Hai la cealaltă. Aici îmi place că se vede clădirile așa. Dar bine, te încurci mie dacă te oprești. Dar asta prinde vreo 300 la oră. Îți dai seama Kawasaki Ninja? Aia. Bine, dar nu accelerez că eu i-am... Asta e orașul principal. Da. Da, sunt aici. Fii atent, aici sunt cei mai mulți oameni, cred că după 5M. Sau s-ar putea, uite, Honda. S-ar putea să fie pe F-Play-It. De aici sunt 1000 și ceva de oameni. Uite lopiția. Auziți, domnul? Dar noi cum îi auzim? A, da, ei nu s-aud, dar nu înțeleg de... Ba da, s-aud. Las că mergem să facem... Dacă vin după noi... Nu, vin după noi. Știu ce facem, nu e trecut pe 5M. Am fost prost și am început filmarea cam repede. Dar oprește filmarea. Nu opresc. Și mergem pe 5M. Uite, mergem la setări. Poți să mă lasă de altul? Uite, Hai, nu sus. uite, și aici la output e pe... Revin! Vrei să arăt tutorial how to die? Nu las. Ia uite. Hai, lasă-ți aici. Banane, zi. Stai, mă. A, sunt... Ce, mă? Microfon ridică. Nu, ai push to talk. Păi da, așa Trebuie. e. Puși total. Ce, tu vorbești așa pe joc? Așa e mereu. De la ei, la listening, dar e pe speakers. Hai că mergem la altul, să spunem. Nu, e așa, e el că... Uite, hai să... A, bineînțeles că nu e... Domnul! Trăiți arții! Stai. Trăiți ar familionul! Ce? Cu pația și cara și cara să că ai făcut poza cu mine! Stai, Îți dai seama că la bugatul ne prinde mult mai rapid decât îl prinde. nu ne prinde! E, nu ne prinde. Puțin, că nu... Ai văzut acum s-auzea. Cred că era o problemă de la polițiști, nu știu de ce. Mamă!
cezare, ne bagi în bele. Ia. Nu e, că sunt... Aici nu se dă capă, hei, Zab. Uite-l pe... Domnul! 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 Bă, gămiș! În morții tăi! Bă, du-te în puii mei! Handicapatule! Ultimul handicapat ești! Bă, bune, handicapatule! O iau pe mata! Handicapatule! Handicapatule! Trebuie scoci! La poliție pentru asta că filmez vorbele care... Du-te în puii mei! Fugi! Nu mai ia pensa că dacă țipă ăla, dacă... Handicapatule! Handicapatule! Ne-aud vecinii că țipi rău. Bă, dar l-am omorât pe ăla. Ăla te dă la până! Mă! Bă, dar l-am creat. Stai, mă. Până ne luăm, am uitat să vă zic, până ne luăm bani. Facem de asta. Da, până ne luăm bani, vedem cât durează să ne luăm bani. Și pe intrăm și pe haus? Intrăm și pe Și după dacă asta haos facem... sunt în mijloc, cu hărții și n-are, adică chem taxiul, lasă-l, amin. Da, o să încercăm să facem și pe haos, o să încercăm. Poate apare un episod. Da, și cu haos. A plăcut? N-aveți. Conduci fără permis? Adică conducem și fără permise? Dar aici e... Ca cu vorbiticul? Nu! Că aici e Pokemonală rău. Adică aici e urât rău, că nu e pe tărfuri, adică e pe tărfuri, dar aici... Polițiști? Nu. Ia. Dar nu știu ce, nu păi nu avem. Bă, fraților, deci am să vă zic ceva, mare ofertă pentru voi. Bă, băi, cred că de la barba aia nu mai auzi. Lasă-mă că nu mai am alimentație. Nu mai am alimentație, stai! Carnic. Lasă, Carmen. Trebuie să mă duc la alimentație. Să alimentez. Bine, Carnic! Taci, mă! George. Unde e de asta? Pompă! Uite aici. Știi că e Carnic în Giurgiu? Da. Și e whisky. N-avea cum. Băi, noi putem să picăm o dirigintă de... Taci, mă, că se pe clip. Mama lui Cosmere. Da, mă. S-ar putea. Dacă s-ar vedea și pompa, s-ar putea multe. Dar dă și pantalonii jos. Ca să fie... Și Adidas. Eu ziceam de ăla care păr de Travis Scott și tu tot la fel. Cred că așteptăm să se alimenteze. Eu ziceam de ăla. Asta e! Nigăre! Asta e de la, asta e ăla custom, ce să faci? Adică eu nu m-am îmbrăcat, n-am făcut nimic. Astea-s mașinile tale? Nu. Era cu... N-am de motocicleta asta. Bă, frate! Bă, deci ai un BMW! Stai să te aud. Stai. Bă! Dă-te bă jos! Un pic! Deci ai permisul luat de la mamaia! Bă, bune! Cred că ai juli BMW-ul ăsta cum... O să te julesc eu pe tine! Fugi! Te pup! Nu te aude, dar faci un obicei că nu te aude. Da, mă, îmi place BMW-ul. Nu le prinde BMW-ul ăla? Depinde, BMW-ul, dacă faci accident, el mai e viu. Dar noi nu prea. Uite aici, carne.
Era ăla cu babă. Da, ia. Zilul ăsta. Ăla? Mamă, ce carnit! Mamă, ce mașini! Ce este? Ce mașini sunt aici? Vreau și eu să văd băiatul. Pot să particip și eu? Care cred motorul? Pot să particip? Are cric, are. Are cred. Cumpărat binele un domnul. Dar ziceți, fraților, pot să particip și eu aici? Ai. Ne vedem mâine. Da, 10 milioane și... 10 milioane n-am văzut nici tataia când era în armată. Hai, te-am pupat. Uite pe ăla cu motorul. Ăla a rămas acolo. Bă, ce cauți cu aici, bă? Te spun lui tataie din armată să vină să te ia. Te ridici mă acolo că nu știu ce vezi. Îl chem pe tataie să te pună arma. Bă, cu iar mă. Câte luni am? 72. Ia, îmbracă-te. De ce? Vrei să... Dar nu vreau, că n-am bani. Ce? Bă! Ăla îmi fură motorul. Bă, lasă-bă motorul acolo, băgămeș. Bă, băgămeș, în morții tăi și în toată familion. Haide, te-am S-a pupă! stricat motorul. Bă, da, băgate-și, bă! Dar cine ești, mă, tu să furi motorul? Mai merge oricum. Mamă, fraților, am murit! E puțin 4 minute, adică a trecut, trece repede, că a murit de 5 ori. E garaj la spital unde o să ne zbolăm. Bine și chem. Și ce mai faceți, băieți? Dar noi trebuie să facem, bă, chemăm adminul și îl începem să-l bătem. Și la calmați-o, bă, ce prostă, Dar mi-a stricat ăsta motorul. Da, ce ghinion a avut că nu mai mergea motorul acolo. Nu mai mergea motorul acolo. Bă, ce e asta? Cred că e pălărit. Am făcut și o poză. Dar mie mi-a plăcut că nu mai mergea motorul. Bă, dacă îl băteam. Da, mă, da, dacă îl fugeam. Că noi am dat pum, dar aici te bați oriunde nu e safe zone, că în safe zone nu poți să dai pumne, adică... Da, noi ai văzut că prima oară nu se încărcase și nu văzusem că e acolo. Și noi credeam că a rămas acolo vocea lui ăla. Eu auzisem, da, și eu. Că s-a auzit așa, cineva vorbind, dar noi n-am văzut. Dar normal, la ce viteză am băgat, el trebuia să cadă. Da, păcat că ai dat acolo, dar de ce am vrut să furi? E hoț. Da, dar am avut și o ghinion că am căzut numai eu peste ăla. Da, dacă cădea și el, te bătea acolo. Cum era să cad, gen, să mă prind doar așa, doar o mână așa, să mă țină acolo și ăla să cadă să se rupă. Ești mort. Să nu. Nu poate fi bine. Nimic. Ce? Nimica, e ședință ăsta. Bă, Ce? Nu mai zic. nu pot să dau fană. Da, nu știu. Și nu pot să văd ce am apreciat. Da. Adică, please help. Nu știu, e TikTok tot blocat, nu știu. Dacă vreți, dați skip peste 2 minute 5.
Că până să termină astea. Mai. Bine-te bă aici. Da, mă, zici că s-a lansat iPhone 16. Știu. Dar și că e Samsung. Da, nu știu. ...37 de grade afară. Hey Siri, what's the weather today? É um novo. The UMETNIC Meteoalarm has issued a severe high temperature warning. It should be sunny today. Ok, la revedere. Mie îmi dă 28 de grade. Goodbye! Acum îmi dă... De ce are vremea asta? Okay. Ce ok, mă? Admin în grevă a scris să nu încerc. Nu, admin nu mă grăbește ceva de genul. Am pus să scrie la braie și... Nu știu cum face asta aici. Astea sunt zienele. Da, și ieri au fost. Adică noaptea asta au venit ienele. Pe mine m-a luat una să dansez cu ea. Eu deja am două ele. Sunt magicile mele. Da. Hai, gata, 10 secunde. Haideți, băi, 10 secunde și ne revenim. Am un când de pe Dar ai zis și tu 72 de ore. Și ar plătesc încă 25.000 taxă. Oh! Nu pot să... Mamă, frate, și de frumos ești. Arăți ca fosta mea. E dacă... Nu, că e cineva, nu? Nu poți că e safe, nu. Ăsta? Cum ar fi? E stricat. Dar luăm noi motorul. Ce motor frumos am. Băiatul! Eu, băiatul. Ce să-i zic? Spune. Dacă urc. Urci? Nu urc, cobor. Ce dulce-i Carman, o zic în glumă. Vreau să ne oprească poliția. Ăla a vrut să ne calce, ai văzut? Da. Bă, dar pleacă camera singură, mouse-ul pleacă. Aici Carmit, nu mai vreau la Carmit. Nu mai vreau să mă ia iar ăia să mă omoare iar. Uite cum mor, uite cum. Nu la secție. Aici. Și pe aceea mergem și la cealaltă. Hai să vedem, băieți. Poliție ceva? Oh! Stai mă, că nu e nimeni pe aici. E gol. E drumul celălalt, că ai văzut că era ceva în celălalt. Dar nu, e un garaj, pur și simplu. Ce? Mi s-a întâmplat cea, dar nu știu mi s-a întâmplat. Mai vreau persoană. Ne întâlnim. Hai la secție. Bă, dar atunci păcat că n-am auzit polițistul ăla. La cealaltă secțiune. La asta. Moment epic în chat! Hai înapoi la ei. Nu vine nimeni. Hai înapoi la ea, mi zic. Dar să plece... Bă, dar nu știu cum a fost aia, cum a fost oare?
Domnii! Nu te aude. Dă-te. Bă, domnul! Asta fuge după noi. Domnul! Din greșeală. Nu trebuie să pleci, Vezi dar că e în spatele nostru. Blocaj. m-a blood thinking și poate așa credea că poate să ne blochez, dar motorul ăsta, hai înapoi de aici. Ne învățăm ce faci. Erai... L-am trimis după țigării! Ia. Nu mai e? Ia. Bă, dar nu stă camera asta! Ce că nu stă camera? Nu stă camera. Fugi. Ăla da, eu o să mă trăiesc. Nu te mai prinde ăla niciodată. Hai să dăm partea mea. Nu dau nicio parte în parte. Cum? Cream că e polițiști. Ei sunt. Aia. Nu pot să-i bag. Bă, dar noi nu încercăm să ne luăm bani, noi încercăm mai mult să ne prindă poliția. Da, și ba, nu contează. Da, bă, dar cum ne scapă aici? Nu, lasă-i. Nu, ce prost. Trebuie că ea se întorcă. Nu se întorc. Oprește-te. Nu se întorc. Sunt proști rău polițiști. Domnule, a pus să se frână că ne-au văzut pe noi. Sunt foarte proști polițiști. Trebuie să intrați aici să vă bateți pe joc. Bă, dar facem la finală cu adminul, că sigur ne luăm bani dacă dăm în el. Îl facem Hai. la final. Nițu, domnule! Ce vol? Ceva de pescuit, sigur. N-ai cum. Hai să spun. A, nu, e un căruț. Hai să intrăm acolo. Să mă lași pe mine. Când las. vrei să mergi și nu să te. Da, dar deocamdată avem motorul care e foarte bun. Nu, gen când te dai jos. Da, te las pe tine atunci. Bă, da, ai văzut că motorul ăsta e turbo? Da. Ui, n-au ce să ne facă? 14 milioane ai dat pe motor? Nu. În tuning-uri am dat eu, am dat pe motor vreo 300 de mii. Adică chiar e bine. Și îți faci treaba cu el. Rup asfalt. Nu, pe bune. Zi tu, nu-ți faci treaba cu el. Uite-te și tu. Bine, are turbo și e full gen, dar uite-te și tu. Uite și tu. Uite și tu. Nu știu ce așteptau, cred că se uită la radar sau sunt Africa. Africa. Hai la ăștia poliții. Iar polițiști. Ia. Nu, lasă, că nu au venit pe noi. Nu vreau. Gen asta. Nu e că... Dar mie nu-mi place că sunt în mijlocul drumului mașini. Uite asta. Stai, lasă. A venit poliția. Ce faci? Ce faci la mine? Să nu ne tragă glonți în cap!
V-a plăcut, bă? Mamă, ne-am chișat. Ia! Ah! Hai să-l ajutăm pe băiatul nostru. Hai, nici nu-l cunoaștem, dar ce mai contează? Ia! Era amândoi polițiști. Ba nu. Hai, bă! Dar vezi că n-au ce să ne facă cu ăsta. Știu. Turbo full. E cu Range Rover, nu e cu motor. Bine, acolo era să... Nu prea are frână. Exemplu, nu are frână. Da. Mamă, ce e aici? Mamă, fraților, războiul mondial, că eu sunt mondialul. Da, tot am scăpat de el. Ai văzut, am intrat în el. Hai mă la ei să ne dai jos. Nu, mă! Și m-am scăpat. Și vezi că după noi fugea, uite, s-au întors. Nu mai am mă prinde. Uite-te jită! Uite-te jită! Bate joc de ei, întoarce. Nu batam în dreapta în sens. Mamă, ăștia au ajuns pe noi. Dar s-au dus prost. Ai văzut? Nu au văzut. S-au dus prost. Suntem prea buni, nițule. Aia. Că dacă îi dădeam înainte, ai văzut, ne prindeau. Dar ai văzut că merge și lor accelerația. Nu atât de mult, dar le merge. Să fii atent la motorină, că putem rămâne fix în fața la poliție fără. Hai să ne întoarcem la ei. Nu motor la aia, că aia cu motorul chiar au viteză. Hai la cealaltă. Hai aici. Nu prea... Hai. Lăpiția. Lăpiția! E plecă de aici. Nu vreau. Bine după noi? Nu. Hai la ce? Ce mă? Bă, ești? Ce? Nu ai voie, ești mort. Să ne luăm bani, ziceai tu? Păi... M-a trimis la pușcărie. Ce mă? Ăla era al meu. Nu că sunt la pușcărie, nu sunt la... Păi și cum a putut ăla să te mergi la pușcărie? Păi era polițist sub acoperire. Hai că chemăm adminul și ne dă bani. Dar nu merge. Nu merge. Ce facem? La punctare. Nu, bagă. Ce-i spunem? Ce? Îi spunem fufu? Nu. Și acum așteptăm să vină și nu jurăm. Nu le jurăm. Ba da, nu știu. Nu le jurăm. Și la ce se uită unul aici? Și după intrăm și pe haos? Da. Haideți, băieți, papa, ne vedem pe haos.